Această noapte este o noapte specială, e o petrecere în cartier și nu vreau să o pierd din greșeală. Așteptăm cu nerăbdare, dar mai e până diseară. Fără arme și bătăi, nimeni nu o să moară. Încă este 3 și toți sunt la basket. Mă îmbrac în training, iau țigare din pachet și mă întâlnesc cu câțiva să mergem la teren. Restul ne așteaptă acolo, se întreg la slam. Jucăm vreo 2 ore, echipa noastră e cea mai tare. Trebuie să plecăm, să fim gata fiecare, că înainte de Bairam dăm o raită prin oraș. Avem afaceri de încheiat cu niște vechi borfași. Pe la 8 în colț umplem vreo 3 mașini. Roțile scot fum, frate, când pornim. Acum că avem bani, agățăm și niște fete. La noapte suntem la Bairam și trebuie să avem ce? Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimonul petrece toată noaptea. Pantelimon. Acum avem hașiș, femei și băutură. Suntem gata de petrecut, ai frate, încă o tură. După ce ne mai plimbăm, mergem direct la loc. Bairamul a început, casa a luat foc. Este aici lumea bună. Tot cartierul, ridicați mâinile, a venit cartelul. De-abia acum paranghelia începe cu adevărat. Avem mult hașiș, ne apucăm de fumați. 2-3 jointuri, tot Bairamul e în transă. Bete moarte, femeile dansează pe masă cu muzica la maxim de la început. Stau toate puse în linie și dau din cur. Își unduiesc corpul de te fac pilaf. De încep să ai închipuiri cu ele în cearșaf. Așa că nu mai stați, haideți și voi să vedeți cum e în PTM când petrecem noi. Pantelimonul petrece